Unii oameni cred că ai nevoie de public speaking doar dacă te urci pe o scenă. Fals. Nu contează în ce domeniu ești, ai nevoie să vorbești. Unde? La muncă, într-o ședință, într-o negociere, într-un interviu, în fața camerei, acasă cu cei dragi. Bine. Și cum învățăm? Ne uităm la podcastul Vorbește pe bune. Eu sunt Eline Icuț și am vorbit pe scene mari sau la televizor. Am intervievat zeci de oameni live sau la radio. Zilnic vorbesc pe social media cu zeci de mii de oameni sau în discuții de 1 la 1 în coaching. Ce avem cu toții în comun? Emoțiile. Știi și tu că nu există o soluție pentru toată lumea, dar de aceea aducem aici în fața voastră mai mulți invitați. Profesioniști pe care tu deja îi admiri din online, de la televizor, din business, oameni pe care tu acum îi vezi, că vorbesc așa natural și perfect, dar sunt oameni care vin aici să împărtășească din experiența lor, să se vulnerabilizeze poate, să ne spună cum era pentru ei la început, ce i-a ajutat, ce îi ajută acum când, iată, încă mai au emoții, ce fac cu criticul ăla perfecționist din interior, cum gestionează, ce o să spună lumea. În fiecare joi ascultă podcastul Vorbește pe bune și ia-ți un strop de inspirație, un strop de curaj ca să vorbești despre lucrurile alea care chiar contează pentru tine. Dacă îți place, dă un share, dă un like, dă un subscribe și vorbește. Vorbește despre el așa, cu cuvintele tale. Mulțumesc!